Pera și azi sunt cu Alex. Nu știu ce face. Alex. Ha? Iar am bună. E mă, ce nebun ăsta, mă că sparge fără... Unde te timpaj nu știu bine. Mă bag puțin de ăsta mai... Am ieșit din apă. Nu vrea să... Acolo-i, mă. Hai! Acolo-i. De ce te strigi acolo, mă? Facă mai mult. Că vezi tu. Acolo nu sparge. Na, pune de la pe unii trebuie. Pune. Hai, mă, că trebuie să fac undeva să ieșim afară. Gata. Dacă ai pus lavă, nu-i gata, am lăsat. Ce? Stai că pun un scar din bitum. Punem solo de ăsta. Unde ies? Să fim serioși. Te-ai pus ca să putem intra. Aia fac eu acum. Nu mai pune apă, mă. Dar nu e apă. Dar ce? Un șer beton. Mă arde. Ai. Dar te curge. Dacă nu mă lași să fac. De ce ai făcut? Hai că ies cu foc. Uite că mă arde. Casa din lavă. Văd asta? Mai înainte ne-am bătut și ne-am pierdut casa. Nicăluțu, băiatul, nimic nu nervează. Care o tras? Care o tras coada la prună? Smite cât... Smite... Headshot kill. What? Așa se merge la vânătoare. Iau clipul acesta și mai bine. Câte nu nimeresc. Gata. Pleci aici acasă. Așa, bun. Unde este undița? Bun, hai la pești, domnul Alex. Taci, rămân. Bun, bun, bun. Pește. Măiai. Noi suntem pe survival, nu pe creativ. Suntem pe creativ.
Nu pot să tai. Suntem pe sfânt. Suntem pe survival. Am făcut mapă creativă, am dinastii infinite. Deci îți dai seama că eu am dinastii infinite. Eu am infinite! Cam am hack. Abonați-vă la Games Room. Faci o treabă foarte bună. Stai să văd ce efect îți dă ăsta. Efectul spanacului. La la. Rozosin. Eu trec până vale, am vrut să zic. Totuși mai rămas astăzi. La vale, nu se mai rem. Stai să văd ce efect îți dă astea, mă, ce nu înțelegi. Pac. Efectul e frică ciudat. N-ai murit. Tu. Ta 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 ra ta. Și apoi. Unde e holul să ne putem plimba? Nici e fain holul să vedeți și voi. Uitați. Era să mă duc în lavă. Autul vai. N-am pățit nimica. Foc. Dă-mă ard. Într-un fel e bine că ai pus lavă. Știi de ce? Că ai pus păstită din asta care ne protejează de orice animal, de orice jită. Știi? Unde a plecat, mă? Unde a plecat făronac în buză? Hai să te ajut și eu la casă. Pardon. Vezi, dacă vin zombie, nu pot să Tu ce te faci? Stai să-l vedeți. Un skin nou! Ura! Ce faci? Hai să punem cai și copile. Bun. Stai că acum ne facem grădinița pentru cai și vaci. Astupă tătătăt. Căuile punem și iepuraș. Am îngrădit deja. Tata. Nu rămâne, mă. Bă. Nu se vede aici ce fac eu. Cum ai văzut că m-a scăpat? M-a scăpat un pește mare. Ce? Alex, am scăpat un pește mare. Bește, serios, nu zice mă jocură. Mare băiu tu. Mă facem de așa de mii de like-uri.
că să nu poți scoate un pe. Da, nu e lavă că în spate aici jos. Și-a pus lemnițe, bravo, mă. Alex! Da. Cum m-am chinuit eu, dar tot nu l-am scos. Ce, mă? Persile. Deci dădea știi, făceam concurul care mă dă mai departe. El a scos pești din aia micuți. Da, zic eu, stai că da. Am dat eu. La departe am dat. Nu mă văd că tragi un pește, dar a fost mare. El mă filmă. Hai să vezi, bă, grădina. Grădinița pentru copii. Ia, merge curnul. Intra la aici. Trebuie permis de babă. În primul rând. Și în al doilea rând, nu vreau să te văd pe acelea. Ta, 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 ta. Acesta. Pune-te în pizda. Bip. Bip. Tata, punem ușă de grajdă. Hai, mă, să vezi. Cum de astea mai așa, mă. Dă-te, mă. Dă-te. Unde mai pot să pun cu de-aia? Acolo, lângă. Pune. Mai sus. Trebuie să deschide invers. Și asta, lasă-le așa, mă. Hai, dacă aș putea da în tine. Du-te, mă, de acolo. Pune ușul de asta. Eu chiar să scap tabletă. Deci, cam atât a fost cu acest episod. Dați un like, subscribe și sfârșitul episodului. Eu like în 90. Așa. Pa, pa.